Azi vom face o cură chirurgicală de sinuzită maxilară stângă. Să facem chirurgie endoscopică, adică o să intrăm cu o cameră prin interiorul nasului, prin deschiderea naturală a sinusului maxilar, fără leziuni sub obraz. Bine. Deci sinuzita maxilară este o afecțiune la nivelul sinusului maxilar ce se află în obraz și de obicei se umple cu un material gros și dens ce duce la umflarea sau inflamarea mucoasei din sinusul respectiv, ceea ce duce la presiune de față, presiune pe ochi, nas blocat, miros urât în nas. Lucrurile astea se pot rezolva modern prin intervenție chirurgicală endoscopică față de chirurgia veche care se făcea pe sub buză și trebuia distrus osul maxilar. Acum se poate face prin nas direct cu abord endoscopic, lucru care face să intrăm pe gaura naturală a sinusului, ceea ce înseamnă o ventilație în plus și o vindecare mult mai rapidă a intervenției chirurgicale.